Hei prieteni, azi vom face un slime din săpun lichid și sare. Am nevoie de... Eu voi face sincer din gelăduș, nu din săpun lichid. Eu am de la Avon. L-am luat pe cel mai nou. Limited Edition. Raspberry and Vanilla. Adică este cu zmeură și vanilie. Și sare. Eu am sare de mare, de la Lidl. Nu știu dacă am cu ceva cu care să amestec, o să caut pe aici. Dar o să găsesc. Până una alta o să amestec acest biet. Așa. Wow, se lipește și se face frumos. Nu mai rămas pe sincer îmi place, doar că trebuie sare. Mai bine să-i puneți sare. Deci așa arată. Așa arată. E cam lucios degetul meu. E foarte bună cele la Avon. Gelele de duș. Vi le recomand. Bine, dragii mei, vă pup, pa!